Echipa masculină de polo a Stelei a câștigat titlul de campioană națională la junior 1 după o pauză de 3 ani. În bazinul din complexul sportiv Steaua, elevii lui George Deacu și Bogdan Bogatu au obținut victorii pe linie, cu Crișul Oradea, CSM Oradea, Triumf, Dinamo și Partizan Târgu Mureș și au cucerit medaliile de aur fără emoții. Cum au fost aceste 3 zile pentru elevii dumneavoastră? Au fost 3 zile destul de grele pentru că am întâlnit echipe destul de bune în acest campionat. Jucând și acasă, publicul a fost de partea noastră și vă dați seama, emoțiile au fost la maxim. Care au fost aturile Stelei în aceste meciuri? În primul rând, băieții s-au concentrat foarte bine asupra meciurilor. Am fost foarte bine pregătiți. Totul a decurs exact cum ne-am propus. Ce le transmiți elevilor voștri la acest final fericit de sezon? În primul rând, vreau să-i felicit pe toți, de la primul până la ultimul. Celor care au terminat junioratul le doresc mult succes în continuare la echipele de seniori și rămânem cu o amintire foarte, foarte frumoasă. La finalul competiției, stelistul Alin Pârâianu a primit trofeul pentru cel mai tehnic jucător și ne-a dezvăluit unde visează să evolueze într-o zi. Ce înseamnă pentru tine să fii campion cu Steaua? Pentru mine să fiu campion cu Steaua înseamnă o fericire enormă pentru că sunt de mic la clubul acesta și în sfârșit am reușit să ridic o pală alături de colegii mei. Le mulțumesc foarte mult antrenorilor mei, tatălui meu care m-a îndrumat de mic, colegilor mei care m-au ajutat de-a lungul turneului. Ce îți propui mai departe la senior? Care e marele tău vis? Marele meu vis este să plec în străinătate, mai exact în Italia, să joc la ProReco, dacă se poate. Steaua București a încheiat competiția cu maximum de puncte și cu un total de 167 de goluri marcate.